Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii noastre Transilvania Policrom. Așa cum v-am obișnuit deja, aducem în casele dumneavoastră informații noi din Transilvania. Astăzi vom vorbi despre un subiect foarte important și anume importanța finanțărilor nerambursabile în viața comunității din Transilvania. De aceea vom avea alături de noi invitați al unor instituții, organizații sau chiar și persoane care au beneficiat de finanțări nerambursabile. Am dorit să începem cu un program foarte important care se și numește Startup Transilvania. De aceea am invitat alături de noi pe directorul regional al Relianz, pe Raluca Frâncu. Bună ziua! Bună ziua! Și pe Lavinia Cobrea, coordonator al Asociației Startup Transilvania, care de fapt pleacă de la o altă asociație, organizație, Hub, Cluj Hub. Da, bună ziua și bine v-am găsit, în primul rând. Într-adevăr, numele asociației este mai puțin relevant, poate că lumea din Cluj ne știe ca și spațiul de coworking Cluj Hub. Înainte de a ne spune mai multe lucruri despre acest program Startup Transilvania, cât de important este el pentru locuitorii din Transilvania, ce beneficii au adus celor care au participat la un astfel de program și care sunt pașii care urmează să se întâmple, să se desfășoare în următorii 3 ani, pentru că știu că este un program pe o perioadă de 3 ani și mai avem încă 2 ani, dacă zic bine o să mă corecteze Raluca. Aș vrea, Raluca, să-mi spun mai multe lucruri despre Relianz, care este obiectivul Relianz și ce face Relianz la Cluj? Pentru că știm că totul a plecat undeva din Moldova și, dacă nu greșesc, chiar din Iași. Da. Relianz-ul este o firmă de consultanță în domeniul fondurilor nerambursabile. Așa am început acum 18 ani. Am făcut majoratul anul trecut. De câțiva ani ne-am diversificat activitatea și pe partea de consultanță de business cu sau fără fonduri nerambursabile. Iar proiectul pentru startup-uri, Transilvania Startup, a venit foarte bine, în sensul că am învățat foarte mult în acești ani și vrem să dăm mai departe comunității de tineri antreprenori. Cred că este o binecuvântare să poți aduce atât de multe binecuvântări în viața oamenilor cu care voi lucrați, pentru că până la urmă aducem binecuvântări, adică îi facem să fie fericiți prin dezvoltarea unor afaceri sau prin susținerea unor proiecte de dezvoltare, fie că sunt ele de economie sau non-guvernamentale, sau o să avem în partea a doua a emisiunii să vorbim și despre proiecte sociale. Plecând de la ceea ce ne-ai spus tu, aș vrea totuși, Lavinia, să ne diversifici, să ne spui mai multe lucruri despre ce înseamnă Startup Transilvania. Care este obiectivul acestui program și de unde a plecat această idee a Startup Transilvania? Ok, am să vă prezint obiectivul scurt și real și aproape de oameni. Noi intenționăm să aducem pe piață 46 de tinere afaceri de succes. Noi avem 46 de granturi de dat pe care le-am și alocat de curând în urma selecției și acum, mergând mai departe cu această inițiativă, ne propunem ca toți cei 46 să devină afaceri de succes în regiunea de Nord-Vest, adică să se lanseze pe piață cu produse și servicii de calitate și care le aduc un venit în creștere până la urmă în această perioadă de... Dar înainte de a spune mai multe lucruri despre aceste idei de afaceri, despre oamenii care s-au înscris în cadrul programului, avem un scurt spot realizat chiar în cadrul programului și se numește Spune-mi povestea ta. Haideți să-l vedem! Startup Transilvania, un program care ne ajută și ajută antreprenorii din Transilvania să-și dezvolte propria lor afacere prin sprijinirea mai multor mentori și a unor oameni de suflet care lucrează împreună în cadrul acestui program. Aș vrea, Raluca, să ne spui mai multe lucruri despre cine este finanțatorul programului și care au fost cele mai importante acțiuni pe care le-ați demarat până în momentul de față.
Programul în mare se cheamă România Startup Plus, iar noi suntem un coordonator de grant din regiunea de Nord-Vest și suntem formați din două organizații neguvernamentale, Cluj Hub-ul și Formatest-ul, care e pe partea de formare, Reliance-ul, care este coordonator, și Universitatea Babeș-Bolyai. În principal, am început cu partea de cursuri de formare. Am discutat, cred că, cu peste 500 de persoane în acest program, dintre care am cursat 388. Ne-am depășit un pic indicatorii inițiali, dar am și făcut mai multe cursuri pe partea de formare decât aveam prevăzut în proiect. Din aceste... Ai amintit de aceste cursuri, cursuri, da, de formare. Care a fost tematica acestor cursuri de formare? Cursuri de formare antreprenorială autorizate ANC. Fiecare cursant a primit acea diplomă ANC. Adică eu, persoană fizică, îmi doresc, da, să-mi dezvolt o afacere, da, și mă înscriu în cadrul programului și prin intermediul acestui program învăț ce trebuie să fac sau să nu fac ca afacerea mea să fie de succes. Pentru a mă înscrie prima dată, o întreb pe Lavinia, care au fost beneficiarii programului, cine se putea înscrie în cadrul acestui program sau dacă au fost zone care au avut, nu știu, un punctaj mai mic, un punctaj mai mare, care au fost criteriile după care voi ați identificat toți acești beneficiari de care ne amintește Raluca și chiar cursați 380 dintre ei. Partea bună a programului a fost că a permis înscrierea persoanelor fizice care aveau intenția de a deveni antreprenori și prin curs și-au dezvoltat competențe antreprenoriale, un prim pas, de fapt câteva competențe antreprenoriale. Și atunci toată lumea care avea un vis, cum spunem noi în campania de promovare, sau care avea o dorință de a se lansa pe cont propriu, de a deveni antreprenor, a avut această șansă să se înscrie în programul nostru pentru a-și cerceta și valida ideea de afaceri. De fapt, ăsta a fost scopul din spatele diplomei de competențe antreprenoriale, să își valideze ideea, să-și valideze visul. O parte dintre cursanții noștri au renunțat pe parcurs pentru că și-au dat seama că ideea lor este mult prea la început, că nu stă în picioare, și au renunțat singuri. Deci au dat dovadă de o maturitate neașteptată, mulți dintre ei. Au zis, bun, mă duc acasă, să mai lucrez, mai cercetez și mă întorc peste câțiva ani la ideea mea. Cei care au terminat cursurile au pilotat ceea ce au învățat prin întocmirea unui plan de afaceri, foarte important. Ei au fost capabili după înainte de a cursuri, povesti de planul de afaceri. Aminteai că ei au beneficiat de acest curs de formare în domeniul antreprenoriatului. Raluca, care a fost perioada de care ei au beneficiat de această formare? Care a fost durata cursurilor respective? Durata cursurilor a fost de 40 de ore. Pe parcursul a două weekenduri consecutive sau nu, depinde cum am reușit să le facem. Unde dar s-au desfășurat aceste cursuri? S-au desfășurat la Cluj sau în fiecare locație în funcție de beneficiarii pe care i-ați avut înscriși în cadrul programului? Majoritatea s-au desfășurat la Cluj și am avut și câte două cursuri în fiecare județ, cu excepția județului Sălaj, unde am avut doar unul, că nu am avut beneficiari. Care putem să spunem că, de fapt, la Transilvania Startup avem o comunitate, dacă putem să spunem, un loc în care cei care vreau să-și dezvolte o afacere s-au regăsit acolo prin sprijinul pe care l-au primit din partea formatorilor, respectiv din partea echipei care lucrează în cadrul programului. De aceea am pregătit pentru telespectatorii noștri un alt spot realizat tot de voi și se numește Te aștept în comunitatea Startup Transilvania. Haideți să-l vedem. Thank you.
Hai cu noi în comunitatea Startup Transilvania. 380 de persoane din regiunea noastră, din Transilvania, au beneficiat de cursuri de formare, unde au învățat cât de important este pentru dezvoltarea ta și această parte a antreprenoriatului să ai o sursă de venit și mai mult decât atât să aduci un beneficiu pentru cei din jurul tău, creând locuri de muncă prin afacerea pe care ei o dezvoltă. Care este stadiul, Raluca, în care suntem în momentul de față? Au fost depuse planurile de afacere sau nu au fost? Poate pe scurt ar trebui să amintim faptul că ca etape a programului, cei din regiunea Nord-Vest se înscriau în cadrul programului, da, beneficiau de un curs de formare, iar ulterior, în urma cursului realizat, trebuiau să depună planuri de afaceri. Câte planuri de afaceri au fost depuse și care au fost și cele care sunt sustenabile sau au fost finanțate sau cel puțin aprobate pentru finanțare? După fiecare curs a fost o perioadă de 3 săptămâni să-și finalizeze planul și să-l depună pentru concurs. Au fost depuse 202 planuri de afaceri. Număr rotund, să sperăm 200. Că de bine. Da. Așa. În decembrie anul trecut s-a finalizat depunerea planurilor de afaceri, s-a evaluat pe parcurs. În ianuarie am dat rezultatele și am avut o prezentare sub formă de pitch a 98 de planuri dintre cele 200 depuse, cei care au luat punctaj minim 70 de puncte. Ce înseamnă la bine acest pitch? De fapt, ei ce trebuia să facă la acest pitch? Că de fapt și-au făcut planul de afaceri, da? A fost elementul de noutate, să zicem, al programului avea nostru. Avea vreo influență acest pitch asupra obținerii? Da, de rog. Mare, 40%. Pentru că la vine, Raluca a spus 98, dar la finanțare mi-ai amintit 46. Exact. Deci au fost cumva niște etape prin care i-am selectat. Deci a fost un concurs de planuri de afaceri pe hârtie. Nu am avut contact direct cu antreprenorii. Și această notă a planului pe hârtie a fost 60% din nota finală, după care au trebuit să vină în fața unei comisii și să susțină ideea de afaceri sub forma unui pitch. Pitch-ul este o noțiune mai nouă în business și, de fapt, ei trebuiau să ne convingă că afacerea lor este sustenabilă și chiar să ne vândă ceva, dacă nu în urma celor 5 minute. Aveau doar 5 minute, adică să ne convingă. Adică în 5 minute trebuia să convingă cei exact. Din juriu să cumpere produsul pe care ei îl realizează exact. Sau să ne convingă beneficieze de serviciul bani. Pe care ei pot să-l ofere. Exact. Care au fost, Raluca, domeniile de activitate, respectiv planurile de afaceri cărui cod care n-au corespuns sau cărui domeniu de activitate au corespuns și ce vor oamenii să facă din Transilvania? Avem domenii foarte diverse. Asta ne place că e un challenge și pentru noi. De la design până la IT. Avem proiecte frumoase în zona de VR, de realitate virtuală. Avem un muzeu online, muzeul evreilor, foarte frumos și acel proiect. Mici producții. Mici ateliere de producere. Pentru că emisiunea noastră chiar se și numește Transilvania Policromă și vorbim de diversitate și multiculturalitate, de toate minoritățile din Transilvania. Știu că în cadrul acestui program au aplicat la finanțare, așa cum ai și amintit, Raluca, diferite persoane din diferite minorități care realizează afaceri, fie pentru minoritatea lor, fie pentru majoritari. Adică, până la urmă, comunitatea Transilvania Startup, cum se și numește, aduce împreună oameni din domenii diferite, din culturi diferite. Așa. Avem și câștigători din minorități, dintre minorități. Da, chiar ne-a bucurat să observăm că antreprenoriatul îi aduce cumva pe un ground comun, pe toți cei interesați să-și deschidă o afacere în Transilvania și atunci comunicarea și crearea comunității este mult mai ușoară. Au ce discuta, au interese comune și va fi tot mai interesant. Tocmai de aceea vreau să supun atenției telespectatorilor noștri un alt material realizat în cadrul programului chiar de voi, se numește Hai să ne cunoaștem și mie îmi place întotdeauna să spun haideți să ne cunoaștem înainte să ne judecăm. Urmărim materialul și ne întoarcem.
indiferent de minoritatea care îi aparții, indiferent de ideea pe care o ai, prin colaborare și prin intermediul mai multor tipuri de finanțare de care o să vorbim astăzi, inclusiv de Startup Nation, o să vorbim de start de mai multe tipuri de Startup Plus, putem să devenim o comunitate multiculturală în Transilvania și să dezvoltăm idei noi care creează locuri de muncă noi și împreună să putem crea afaceri sustenabile. Vorbim în continuare despre programul Transilvania Startup alături de Raluca Frâncu și Lavinia Cobra, coordonator al asociației, revin, Asociația Startup Transilvania, pentru că nu mi-ai spus nimic despre această asociație care chiar poartă această denumire a programului Startup Transilvania. Exact, ne-a jucat cu cuvintele și câștigarea proiectului chiar ne-a ajutat să ne promovăm un pic asociația mai departe. Ce face această asociație? Care este obiectivul? Care este scopul asociației și cine se poate adresa asociației? Sigur. Acum, ultima inițiativă a colegilor mei este o echipă diversă în spate. Este deschiderea spațiului de coworking Cluj Hub, care acum este mare și frumos la etajul 3 din fostul sau actual magazin central. El se rebranduiește cumva acest spațiu. Dar dincolo de un spațiu de coworking, acolo este un mediu propice, o pepinieră de start-up-uri, de tineri antreprenori creativi și curajoși care vor să o ia pe cont propriu și acolo găsesc mai multe linii de sprijin pe care noi am încercat să le basculăm în proiect pentru că avem experiență pe ele, de la diverse evenimente, cursuri și networking și workshop-uri și tot felul de evenimente inovative până la un spațiu de coworking prietenos în care ne întâlnim, ne bem cafea împreună, aflăm unii despre alții și implicit colaborăm, pentru că dacă mie îmi trebuie un specialist pe campanii online, sigur am 3 colegi acolo care fac asta și la care pot apela și tot așa. Există o limită de vârstă a persoanelor care pot să beneficieze de aceste servicii pe care le oferă Asociația Startup Transilvania? Nu. Singura condiție, să zic, este dorința de a-ți înființa un business și de a dori să-l împărtășești cu ceilalți, a fi deschis să lucrezi în aceste spații care sunt un nou trend în afaceri. Deci putem spune că fie că sunt tânăr antreprenor, fie că sunt o persoană peste 45 de ani, care probabil mai greu să-mi identific un loc de muncă, pot prin intermediul asociației să ajung în contact cu informații noi, cu informații inovative pentru dezvoltarea unei afaceri și chiar susținerea ei prin intermediul finanțărilor nerambursabile. Raluca, care este stadiul în care ne aflăm în momentul de față în cadrul programului Startup și care sunt pașii care urmează să se desfășoare? Am ajuns la faza în care ne povesteai că deja sunt finanțate 46 de afaceri din regiunea Transilvania, da? Din mai multe domenii de activitate. Ce se întâmplă cu acești oameni pe viitor? Care este suma de care ei beneficiază prin intermediul finanțării și care sunt persoanele sau cât de mare va fi echipa unei astfel de afaceri, de firme, noi antreprenoare pe piața din Transilvania? Momentan au fost alese cele 46 de firme care vor intra într-un stagiu de practică la o firmă cu un cod CAIEN similar. Asta ne ocupăm în următoarea lună. După stagiile de practică vom intra într-un program de mentorat de 6 luni de zile, deci fiecare participant va intra în acest program de mentorat, va avea un mentor dedicat, de fapt avem un mentor la 6 firme și va primi finanțarea undeva la final de vară. Cam, ce reprezintă această finanțare? 146.800 de lei, aproximativ 33.000 de euro în funcție de ziua în care calculez cursul. Deci cel puțin ei au un startup, adică chiar cum se și numește, da. Deci o sumă mică din care ei pot să își dezvolte propria lor afacere. Cât de important este, Lavinia, acest mentorat? Cât de important este pentru o persoană nouă, să zicem, în domeniul antreprenoriatului, care dorește să își dezvolte o astfel de afacere, să existe experți, să existe oameni cu experiență care poate să-l îndrume, pentru că dacă stau bine să mă gândesc, sunt croitor, dar știu să cos, știu să fac rochițe extraordinare, dar probabil nu mă descurc în ceea ce înseamnă un marketingul sau ceea ce înseamnă contabilitate, fie că vorbim de o contabilitate primară, să nu zicem de alte lucruri care trebuie neapărat să le ai atunci dacă vrei ca afacerea ta să fie de succes.
Așa este. Avem foarte mulți de cei câștigători care sunt foarte buni tehnicieni pe ceea ce fac, sunt oameni pasionați de un anumit domeniu, dar acum trebuie să iasă din papucii tehnicianului și să devină antreprenor pe acel domeniu și aici este provocarea, pentru că dincolo de a ști să faci bine ceea ce faci, trebuie să știi să validezi un produs pe piață, învățăm să identifice nișa de piață, că către care se va adresa în primă fază, să își facă un flux de numerar realist, să estimeze cheltuieli și venituri realist, să își facă o campanie de promovare înainte de a ieși produsele pe piață și, mai important, își validează prin diverse metode, de la chestionare până la aduce mostre, până la face focus grupuri. Îi încurajăm să-și valideze produsele și serviciile și să vadă dacă ideile care și-au întocmit planul de afaceri chiar țin în lumea reală. 6 luni pot părea mult, dar de fapt când începem să lucrăm unul la unul nu este așa de mult, pentru că provocările apar de fiecare dată după fiecare întâlnire. O să fie foarte, foarte interesantă această perioadă. Stimați telespectatori, nu știu cât de greu, cât de ușor este să devii antreprenor, dar prin intermediul programelor de finanțare nerambursabile, prin intermediul asociațiilor, reprezentanților, instituțiilor care există în momentul de față, vă rugăm să aplicați. De aceea o să o rog pe Raluca să ne spună un mesaj, cât de greu, cât de ușor este să accesezi o linie de finanțare și chiar să o pui în practică. Să accesezi o linie de finanțare nu este greu, dar este foarte greu să o pui în practică. Perioada de implementare este cea mai grea în realizarea unui business și de asta noi ne bucurăm de acest program, pentru că vom fi alături de aceste startup-uri 2 ani de zile, 6 luni de mentorat, 1 an de zile, primul an de viață de monitorizare și de sustenabilitate încă 6 luni, în care ei vor putea să ceară un sfat de la noi, vor avea resursele necesare să rezolve problemele și cred că ăsta este cel mai frumos lucru al acestui program. La vine, pentru că ne apropiem foarte repede de finalul acestei prime părți când vorbim despre Startup Transilvania, care ar fi mesajul pe care tu ai dori să îl transmiți telespectatorilor noștri legat de program, legat de beneficiar și legat de, nu știu, de a avea oamenii curaj să se îndrepte înspre astfel de tipuri de finanțare. Mai mult decât atât, există oameni pregătiți, așa cum ești și tu, care le poate oferi o susținere. Da, principalul mesaj pe care vreau să-l transmit este: aveți curaj să încercați, să credeți în visele voastre și să aveți curaj să o luați pe cont propriu. Se poate chiar în orașul nostru, chiar în România, să fie antreprenor de succes și există resurse la o aruncătură de bățe. Vă mulțumesc încă o dată pentru prezența voastră în ediția de astăzi și promitem că Transilvania Policromă va fi alături de voi chiar și la implementarea programelor, să vedem niște afaceri sustenabile, care chiar și funcționează. Vă mulțumesc încă o dată. Mulțumesc. Iar dumneavoastră, stimați telespectatori, vă promiteam de la începutul acestei ediții că vom vorbi în continuare despre finanțări. O altă instituție și organizație importantă din Transilvania care oferă astfel de finanțări este și Asociația Organizația Civitas. Haideți să urmărim un scurt material, după care ne întoarcem cu invitații în platou. Mersi tare mult că ați venit, ne bucurăm că sunteți aici și că reușim să facem împreună evenimentul de astăzi. ONG Feste vine în Cluj după 6 ani de zile. Cred că ONG-urile din Cluj trebuie să arate comunității locale și autorităților că sunt o realitate vie și sperăm că acest eveniment va deveni un eveniment permanent.
ONG Fest este de a face organizațiile neguvernamentale mai cunoscute cetățenilor și de a le promova atât activitățile cât și felul în care oamenii se pot implica în ceea ce fac organizațiile. Am adus foarte multe organizații și foarte diverse. Majoritatea expozanților a reușit să lege noi prietenii. A fost o surpriză pentru că am cunoscut foarte multe organizații clujene de care nu știam. Am furat câteva idei minunate de la ei deja. Spiritul civic este acel ceva care nu te lasă să dormi. Și-aș spune libertate. Empatie. Solidaritate. Inițiativă. Implicare și prietenie. Iubire. Avem mult mai multe argumente acum să încercăm un nou eveniment și la anul, într-un format îmbunătățit și mai mare. Fără voi, ONG Fest nu există. Fundația Civitas, una dintre cele mai cunoscute fundații din regiunea din Transilvania, dar și nu numai, chiar și în Odorheiu Secuiesc, îți desfășoară activitatea la noi în Cluj începând cu anul 1992. Făcând chiar 25 de ani de activitate, a reușit să aducă zâmbetul pe fețele mai multor oameni, chiar sute și chiar mii. Mai multe lucruri despre programele pe care le desfășoară Fundația Civitas vom afla astăzi de la Ciobanu Carmen, care este director programe și care a mai fost, dacă nu ia, alți reprezentanți ai fundației în cadrul emisiunii Transilvania Policromă și ne vorbește întotdeauna despre frumoasele proiecte de multiculturalitate și diversitate pe care ei le creează la nivel de Transilvania. Astăzi vorbim despre un program foarte, zic eu, important pentru cei care vor să-și dezvolte o afacere și vorbim despre startup. Ce poți tu să ne spui, Carmen, despre această părticică, despre acest program din cadrul fundației, care deja l-ați demarat, da? Așa cum am și discutat înainte cu invitații mei, cu Raluca și respectiv cu Lavinia din partea altei asociații care au implementat un program de Startup Plus. Ce ne poți spune tu despre programul pe care voi îl aveți în implementare? Bună ziua și bine v-am găsit, așa cum spuneai și colegii de-ai mei, am trecut pe la emisiunea voastră și cu mare drag împărtășim de fiecare dată rezultatele proiectelor noastre. După cum spuneai, fiind o fundație, organizație neguvernamentală de 25 de ani pe piață, 25 împliniți anul trecut, area de activitate a proiectelor noastre este diversă. Cu drag am văzut filmulețul de adineauri a festivalului ONG din 2017. Oarecum este una dintre ramurile de activitate ale fundației, partea de dezvoltare a societății civile. Ca și tipuri de activitate, aici mergând înspre antreprenoriat, activăm și pe partea de antreprenoriat rural cu o serie de inițiative de asociere a fermierilor și de agregare a acestora în asociații de producători și cooperative. Poate reușim în altă emisiune să facem cunoscute aceste inițiative, cu fiindcă numai departe Nod Verde, una dintre inițiative, o întreprindere a Fundației Civitas, care în acest moment reunește o serie de produse a producătorilor locali și le aduce consumatorilor din Cluj pe bază de comandă și delivery. Iar pe partea de antreprenoriat de impact,
Proiectul despre care povesteai, Noi Antreprenori, este similar și face parte din același program național de finanțare România Startup Plus, așa cum menționau și colegele invitatele de adineauri. Trebuie să menționăm telespectatorilor noștri că la nivel de Transilvania, la nivel de regiunea Nord-Vest, există cel puțin 20 de instituții, asociații care implementează acest program Startup Plus. Da, cred că au rămas în final aproximativ 19 administratori de granturi pe regiunea Nord-Vest, iar ca și misiune, ca și proiecte, fiecare dintre administratori trebuie să păstreze și să respecte aceleași reguli și să urmărească aceleași etape. Cum povesteau și fetele, programul acela de formare antreprenorială, cursurile acreditate prin care au trecut în Noi Antreprenori 307 persoane, după participarea la aceste cursuri, din fiecare județ a regiunii Nord-Vest, a urmat în proiectul nostru Noi Antreprenori un concurs deschis de planuri de afaceri. Concursul s-a derulat în toamna anului trecut, mai exact noiembrie-decembrie, și rezultatele finale le-am dat la începutul acestui an. Ce e important de menționat la acest concurs, au putut să participe nu doar cei 307 care au trecut prin programul nostru de formare, ci în fiecare proiect au fost eligibili și participanți care nu au participat la programul de formare. De fapt, asta este o noutate față de ce s-a întâmplat la Transilvania, la programul de Startup Transilvania. Acolo, așa cum am înțeles de la invitatele noastre, participau doar cei care au fost la curs. Foarte bine, deci chiar dacă au fost persoane care n-au reușit să se înscrie și au auzit de program, da, ei au avut această șansă să se înscrie. Câte persoane s-au înscris și câte au fost și selectate în urma evaluării planurilor de afaceri? Da, noi am lansat concursul în 26 octombrie și le-am dat posibilitatea celor care au participat în programul de formare, dar și alte persoane din exterior care deja aveau diplomă de competență antreprenorială, probabil din programe trecute de un an, doi și așa mai departe, le-am dat posibilitatea ca în termen de 3-4 săptămâni de la lansarea concursului să poată să aplice. În noiembrie, când s-a închis concursul, am avut înregistrate 114 planuri de afaceri, aplicații din regiunea Super. Nord-Vest, da, dintre care cred că 5 au fost ale unor antreprenori din exteriorul programului care nu participaseră la cursul de formare antreprenorială. Evident, care au fost ideile de afaceri, care au fost domeniile de activitate, așa cum am întrebat și pe cei din înainte ca tu să fii alături de noi, care au fost cele mai importante sau cele mai inovative afaceri? Oricum, ca să și evidențiem, să subliniem inovativitatea celor idei de afaceri, noi când am lansat concursul, l-am lansat și într-un mod inovativ pe 5 categorii. 5 categorii în care antreprenorii trebuiau să-și încadreze planul de afacere, respectiv inovare socială, dezvoltare durabilă, reducerea emisiilor de dioxid de carbon, IT și dezvoltare durabilă, dacă nu mă înșel. Au fost 5 categorii în care antreprenorii puteau să spună, da, planul meu de afacere vreau să fie evaluat în această categorie, fiindcă o anumită componentă din modelul meu de business răspunde, spre exemplu, unei nevoi sociale, dacă e să vorbim de inovare socială. Și aici, doar ca și exemplu, chiar printre câștigători avem o doamnă din Bistrița, Năsăud, care dorește să realizeze un atelier de fabricat mobilier din carton reciclat, acordând oportunitatea tinerilor ieșiți din sistemul instituționalizat de stat din Bistrița să se perfecționeze, să obțină o calificare în acest domeniu și chiar să fie angajați în această afacere. Și aici doar un mic exemplu de inovare socială într-un model de business care chiar a intrat în finanțare. Dar nu este singurul exemplu de idei inovative. De la o doamnă care a fost absolut senzațională și la partea de pitching, a fost o experiență și pe proiectul nostru, în care 110 din cei care au aplicat au intrat în partea de prezentare a planurilor de afaceri să convingă jurații că ideile lor sunt viabile. A fost o doamnă din Cluj care vrea să dezvolte un startup pe servicii de reparare parapante. Pentru toți a fost, wow, parapantă, e atât de nișată toată povestea asta, dar ne-a convins, fiind, cred că, singura din țară, acreditată din
sau acreditat pe domeniul respectiv, care chiar practică parapantismul și acest tip de sport extrem și a fost absolut senzațională cu ideea ei de afacere. Poți să ne mai dai un alt exemplu? Am mai avut o serie de startup-uri, de idei de afaceri în domeniul educațional. Ceea ce ne-a surprins foarte tare este și ceea ce foarte bine înclinația aceasta spre anumite nevoi din societate, partea educațională, lucruri de care avem nevoie, lucruri pe care noi ca și fundație îl urmărim în orice întreprindem, în orice proiect, indiferent că vorbim de startup-uri, oarecum vrem să vedem și partea aceea de impact în comunitate, impact social, responsabilitate socială. Și am avut câteva doamne care, pe modelul Montessori, vor să dezvolte grădinițe în Cluj, folosindu-se de aceste metode non-formale de educație. În rest, cum spuneau și colegele, folosind noua tehnologie, partea de VR, am avut o serie de idei de afaceri care introduc partea de VR în construcții, în instalații, astfel încât din momentul construcției sau proiectării anumitor construcții, toți stakeholderii interesați din acel domeniu, folosind realitatea virtuală, să poată să vizualizeze construcția. Domenii de activitate diverse, da. Din toate domeniile, de fapt, în cadrul celor 109 de planuri de afaceri depuse, ce poți să ne spui despre oamenii, despre bogății culturală sau despre minoritățile din care făceau parte persoanele care s-au înscris la program, pentru că vorbim de o Transilvanie policromă, o Transilvanie diversă și multiculturală. Da, evident că principiul egalității de șanse și al egalității de șanse a fost respectat și întotdeauna este printre principiile de bază pe care le avem în proiectele noastre. Am și aici câteva exemple foarte drăguțe, fiindcă aceste proiecte în România Startup Plus sunt proiecte regionale. Proiectul despre care noi, antreprenori, despre care am povestit, se implementează pe regiunea Nord-Vest, dar suntem parteneri și într-un proiect similar în regiunea Centru. Și acolo, chiar cu bucurie, spun, avem un câștigător care vrea să dezvolte un mic atelier de croitorie, pentru promovarea portului tradițional al romilor. Chiar și la pitch au fost foarte simpatici când au venit cu mostre și cu prezentarea portului tradițional. Chiar la celălalt program, fetele ne vorbeau despre un muzeu al evreilor. Aici vorbim despre realizarea și conservarea portului tradițional al romilor. Da, și tot pe regiunea Centru mai avem o doamnă care ne-a emoționat pe toți și e foarte, foarte ambițioasă. E o doamnă cu probleme cu deficiențe de vedere, care, din nou, a câștigat în finanțare cu servicii de consultanță în derularea de achiziții publice. Deci o persoană cu deficiențe de vedere care cu sprijin a intrat în finanțare și va beneficia de consultanță și de mentorat în perioada următoare din partea noastră, ca să poată să pună pe picioare această afacere și să o ducă mai departe. Deci putem spune, da, se poate, indiferent de minoritatea sau indiferent de cultura, pregătirea, educația, formarea pe care o are orice persoană, atâta timp cât ea își dorește să dezvolte o afacere, atâta timp cât își dorește să devină antreprenor, fie pe piața din Transilvania, pe piața din România sau, de ce nu, pe piața din Europa sau chiar mai departe, poate să facă acest lucru prin depunerea unor astfel de tipuri de finanțări și prin încurajarea lor de către persoane calificate, așa cum sunt și cei din cadrul Fundației Civitas. Care sunt pașii care urmează în cadrul programului, pe care urmează să se desfășoare și ce ar mai trebui să facem sau ce ar trebui să mai știm legat de acest program și beneficiarii voștri? Noi, în acest program, am prevăzut finanțare pentru 38 de afaceri. Îi avem pe cei 38 câștigători, conform ghidului, conform regulilor finanțatorului. În acest moment, ei au intrat într-o serie de stagii de practică, pe care trebuie finalizate până la finalul lunii februarie. Cum spuneau și colegele dinaintea mea, e vorba de un stagiu în întreprinderi cu activitate similară, în care ei intră și timp de 40 de ore trebuie să învețe anumite lucruri legate de managementul afacerii, de marketing, de promovare, de resurse umane, de
procesul de producție sau de diversele tipuri de provocări cu care se confruntă un asemenea business pe piață. Care sunt domeniile de activitate, respectiv care sunt achizițiile pe care ei pot, pe ce pot ei concret să cheltuiască acești bani din cadrul programului? Da. Aici aș sublinia ce ați discutat și adineori cu fetele legat de salarii. Pentru ei e foarte important ca în primele 12 luni de activitate, din aceste granturi de 30-40 de mii de euro, pot să își deducă salariile pentru cel puțin două locuri de muncă pe care sunt obligați să le creeze și să le mențină. Dacă e să ne gândim realist, aceste sume nu sunt foarte mari. În momentul în care fiecare dintre antreprenori și-au făcut bugetul de investiție, au văzut că din 30-40 de mii de euro pe un an de zile, în afară de salarii pentru minim două locuri de muncă și tipurile și echipamentele de care au nevoie, nu le mai rămân bani foarte mulți pentru mare lucru. Chiar dacă inițial când promovezi un asemenea proiect este foarte tentant să zici că am posibilitatea să accesez 30 sau 40 de mii de euro, în momentul în care pui pe hârtie și știi că ai nevoie de salarii, de chirie, de echipament, de diverse tehnologii noi pe care vrei să le introduci pe piață, îți dai seama că ești cu bugetul la limită. Dar dacă vrei, din punctul meu de vedere, ca și o persoană fizică care dorește să dezvolte o astfel de afacere, totuși este un început. Exact. Dacă aș fi luat-o, să zicem, de la zero, ar fi însemnat un buget destul de mare sau poate un credit bancar care ar fi trebuit să-l restitui. Totuși, eu recomand celor tinerilor și nu neapărat tinerilor, tuturor persoanelor care vor să dezvolte o astfel de afacere să apeleze cu încredere la aceste tipuri de finanțări. Te-aș ruga, Carmen, un mesaj de final legat de ce înseamnă să fii antreprenor și cât de greu, cât de ușor este. Dar și aici m-aș lega tot de discuția cu fetele de adineaori. Ce înseamnă să fii antreprenor înseamnă să crezi în ideea ta, să îți dorești să-ți îndeplinești visul și să treci cu bine peste toate provocările, indiferent cât de grele sunt. Cine poate beneficia de programele Fundației Civitas și unde trebuie să se adreseze? Noi suntem de găsit aici aproape, pe Eremia Grigorescu 77, și pe site-ul nostru găsiți toate informațiile legate de tipurile de programe, fiindcă ne adresăm atât persoanelor din mediul rural, cât și din mediul urban, fie că vorbim de startup-uri, de ONG-uri sau de afaceri sociale. Mulțumesc încă o dată, iar în continuare, stimații telespectatori, supun atenției dumneavoastră un material realizat chiar în cadrul unei activități economice, a unei antreprenoare care și-a obținut o finanțare. Haideți să urmărim materialul. Ce mai mare plăcere, poftiți! Mulțumesc! Ce ai dorit? O să-i martie cu prietenele mele în oraș și, nu știu, aș vrea ceva care să mă avantajeze. O să port o rochie roșie. Ok, zi, niște bucle, da, eventual trase într-o parte. Da. Cred că ar fi ideal. Seara ieși? Da, da. Atunci seara. Buclele ar fi și se și poartă și o să arate ok. Clientele mele sunt de toate cerurile. De la cele mai în vârstă, de la 80 de ani, am coafat și fetițe de 5 ani, în care s-a dus cu părinții la nuntă. Prețurile mi-s pentru toate buzunarele. Nu contează că e român, că e țigan, că e ungur, că e bătrân, că e alb, că e negru. Nu se pune problema. Pe toți îi tratez la fel. Oamenii de pe stradă, că vine la salon, nu știe că eu sunt țigancă sau sunt româncă și nici nu cred că îi interesează. Deci ei contează să ai mână, să lucrezi bine, clientul să meargă mulțumit acasă, că dacă nu-l tunzi bine sau nu-l coafezi sau merge acasă, se spală pe cap, o doamnă care trebuie să meargă la nuntă, aia sigur nu-ți mai vine a doua oră. E singurul lucru care trebuie să-l faci, să fie mulțumit, să mai vină și a doua oră. Buclele o să te țină în jur de două zile, nu o să ai probleme cu ele, nu se desfac, o să le facem foarte bine definite. Și o să arăți superbă în seara de 8 martie, când o să ieși. Buclele se poartă foarte mult anul acesta, sunt în trend. Bineînțeles, bucle mai mari, bucle mai mici, inclusiv buclele de negrese.
dar trebuie să ai puțin curaj cine să le poarte. Lucrez de aproape 10 ani de zile, împlinesc peste 2 luni. Am îndrăgit tot timpul această meserie de când eram mică. Părinții mei au descoperit-o când eram în clasa 8-a. Din cauza că mergeam tot timpul aranjată la școală, machiată, tot timpul mi-a plăcut și am fost foarte cochetă. Făceam neamuri, verișoare, prieteni, când era ceva eveniment la noi în familie, Nicoleta îi făcea pe tot. Cum știam, fără experiență, nu am avut școală special așa, pur și simplu imaginația mea. Părinții mei, văzând că îmi place treaba asta și chiar îmi ieșeau, făceam femei care mergeau la nunt, botez și așa mai departe, s-au gândit, s-au interesat unde aș putea să fac meseria aceasta. Au găsit doar cursuri de 6 luni, la care mie mi se părea foarte puțin să fac 6 luni, nu înveți foarte mult. Atunci părinții mei s-au hotărât să mă dea la o școală particulară, unde e coafor, frizerie, manicură, pedicură, unde a fost cu plată, bineînțeles, din greu, dar au reușit să-mi plătească școala, pentru că provin dintr-o familie cu 4 frați, cu stare materială între o zi mai bine, o zi mai rău. Dar am reușit, am gătat școala, am avut alături de mine profesori și maestri foarte buni, care m-au susținut, știind că sunt rom, nu au avut nimic împotriva mea, din contră, au fost mai atrași de mine și mi-au deschis porți pentru că au văzut că pot. Maestra fiind foarte mulțumită de mine, avea o nepoată care avea un salon deschis în centru, cu care a vorbit să mă iei ca practicantă la un coafor din centru, pentru că și la școală înveț, dar lucrând într-un salon și coafând și tunsor și moda care se schimbă de la an la an, mi-a ajutat foarte mult. M-a învățat mult, chiar dacă n-am avut salar, am fost doar ajutor, am reușit să-mi câștig clientelă și după ce mi-am terminat școala, am fost singura din 31 de elevi care am lucrat imediat după o lună de zile cu carte de muncă. Ok, ești gata, ultima finisare. Bun, mulțumită? Da, foarte mulțumită. Ok, ești gata de petrece. Ok, mulțumesc foarte frumos și vă mai așteptăm. Familia mea este formată din 3 membri. Soțul meu, scumpul meu copilaș, în vârstă de 5 ani, aproape, 5 ani. Împlinește în august. Soțul meu este român. Ne-am cunoscut acum 9 ani de zile. Pot să spun că a fost dragoste la prima vedere. Cu socrii mei mă înțeleg foarte bine. Nu am avut probleme, m-au acceptat de la început. Dar cel mai mult ce contează este părerea soțului meu, pentru că eu cu el stau, cu el trăiesc, locuim doar noi 3, nu locuiesc nici cu socrii, nici cu familia mea. Copilul meu este la o grădiniță normală, de stat, cu program normal până la ora 5. La el în grupă, prietenii lui, majoritatea, sunt români, dar nu are probleme, că e foarte sociabil. Bineînțeles, vreau să-l învăț și pe el să vorbească limba țigănească, să o știe, să știe culturile, tradițiile. Bineînțeles, pentru că noi le respectăm atât cât cele țigănești, cât și cele românești. Femeile de etnie romă trebuie să aibă foarte mare încredere, pentru că nu sunt mai prejos decât celelalte de etnie română sau maghiară sau alte minorități. Trebuie să aibă curaj, să aibă ambiție, să le placă să lucreze în primul rând și, și indiferent în ce domeniu, ceea ce lucră, să fie bine și nu făcut numai că trebuie făcut, că atunci nu o să reușești niciodată. Trebuie să faci în primul rând din plăcere. Chiar dacă e un job, chiar dacă câștigi bani din meseria aia, chiar dacă e greu, că la toată lumea e greu, indiferent
că din afară ți se pare meseria foarte ușoară, dar când lucrezi și ești acolo, dacă e serios și ești ambițios, trebuie să ai și foarte mare ambiție, pentru că ușor te ridici, dar foarte greu te menții acolo sau să treci la etapa următoare. Existența finanțărilor nerambursabile ne ajută să ne punem ideile în practică și să dezvoltăm afaceri sustenabile prin crearea de diferite de locuri de muncă. Un alt program care a sprijinit comunitatea din Transilvania și care a reușit să atragă foarte multe finanțări în zona noastră a fost și programul Startup Nation, care a fost dat de Ministerul Economiei și coordonat la noi în Transilvania de Oficiul Teritorial pentru IMM-uri din Cluj. Anul trecut, în 2017, acest program a adunat peste 19.400 de aplicanți, urmând ca în anul 2019, încheiindu-se deja depunerile, chiar săptămâna trecută, au fost peste 34.000 de firme și de antreprenori care și-au exprimat opinia de a dezvolta o astfel de afacere. Avem în platou alături de noi pe unul din acești beneficiari care au obținut finanțare în anul 2017-2018 și care poate să ne spună într-adevăr că da, se poate. Este vorba despre Delia Ciuria, care în prezent, bună Delia! Bună, Lavinia! Știu că ai aplicat la programe de finanțare și spre surprinderea celor care sunt neîncrezători, care nu cred în astfel de finanțări, tu ai reușit chiar să-l implementezi cu succes. Care a fost ideea ta de afacere? Ce anume ai făcut? Am implementat un proiect cu succes și anume un atelier de croitorie, un atelier de creație vestimentară. Și sunt foarte bucuroasă că până la urmă am avut curajul să spun, pentru că toată lumea mi-a spus la început că trebuie să ai curaj, pentru că sunt foarte fericită acum. Când este greu, Delia, a fost greu să obții finanțarea aceasta? Nu, absolut deloc. Ce ai făcut tu? Care au fost pașii pe care i-ai făcut? Am căutat un consultant bun, îmi cer scuze, care m-a îndrumat în tot ceea ce a urmat. Chiar nu am avut nicio idee despre ce trebuie să fac, cum trebuie să fac. Consultantul meu m-a ajutat, m-a îndrumat și chiar nu mi-a fost deloc greu. Am și învățat pe parcurs și care mă ajută și în momentul de față. Da. De fapt, legate de antreprenoriat. De fapt, totul a plecat de la ideea ta de a deschide un atelier de croitorie, da. Un atelier de design vestimentar. Ai identificat un consultant și așa ai fost înscrisă și ai devenit beneficiar al programului Startup Nation. Care exact. Este suma de care tu ai beneficiat în cadrul acestui program? 44.000 de euro nerambursabili în totalitate. Pentru ce ți-au fost dați acești bani? Sau cum ai putut tu să-i cheltui? Pe ce anume ai putut să-i cheltui? Eu i-am cheltuit în mare parte pe aparatură, pentru că nu am vrut să-mi fac ceva de moment. Nu am investit în salarii, n-am investit în lucrurile mai mici, financiar vorbind, pentru că am vrut să fie ceva de viitor. Dacă tot investesc această sumă, care e o sumă considerabilă pe care o primești ca ajutor, am spus că o să-mi iau aparatură, deși nu era singura opțiune, pentru că în viitor să pot să fac un atelier mai mare, vreau să lucrez în serie, să spunem, și să am mai mulți angajați. Am început cu 2 angajați, așa cum mi s-a cerut și în cadrul proiectului, dar vreau ca pe viitor să mă dezvolt. Și atunci eu am investit toată această sumă de 44.000 de euro în aparatură. Mașini de brodat, mașini liniare, mașini de surfilat, denumiri pe care probabil cine nu este în domeniul nu le cunoaște, dar sunt echipamente orice, de care tu ai nevoie pentru a realiza diferite articole vestimentare. Da, absolut toate echipamente. Cât e greu, cât de ușor a fost pentru tine să găsești oameni calificați, oameni care vor să lucreze în domeniul croitoriei? Sincer, asta a fost cea mai grea parte din toată chestia cu Startup Nation. A fost mai greu decât crearea proiectului, decât alegerea mașinilor, decât tot. Dar până la urmă am reușit să-mi găsesc 2 oameni pe care mă bazez foarte mult și care sunt foarte buni în ceea ce fac.
care sunt sau care este pentru cine creezi tu haine sau care este latura cărei te adresezi mai mult? Cine sunt beneficiarii produselor tale realizate de tine? Mai mult mă adresez părții feminine și cererea este mai mare, cererea pe piață este mai mare, dar nici nu vreau să fac mai multe lucruri deodată, vreau să mă axez pe un singur lucru, fiind și la început să fac un singur lucru și să-l fac bine. Publicul meu sunt doamnele și domnișoarele care doresc să iasă din tipare, care doresc să găsească altceva decât ce este deja pe piață. Asta fiind și un motiv pentru care am început, pentru că, din punctul meu de vedere, cumva este saturată piața de aceleași produse. Chiar având atâtea evenimente la care mergem și încerc să încerc să-ți cauți o rochie, un outfit, că da, tot folosim atât de mult, acum limba engleză, potrivit și mi se pare că sunt toate la fel, toate merg pe aceleași linie, toate sunt scoase de sub aceleași tipare. Și atunci acestui public mă adresez, publicului ca mine, oarecum, care caută altceva, care caută să fie unică, care caută să fie diferită. Mulțumesc încă o dată, Delia. O afacere de succes, o croitorie care a fost implementată prin cadrul unui program de finanțare și mai exact prin programul de finanțare Startup. Iar dumneavoastră, stimați telespectatori, nu uitați că ne puteți scrie atât pe pagina de Facebook, ne puteți urmări pe canalul YouTube sau ne puteți urmări online pe TVR+. Vă dau întâlnire săptămâna viitoare, luni, începând de la aceeași oră. Nu uitați că ne puteți urmări și pe canalul TVR Cluj, începând de la orele 17. Vă mulțumesc! La revedere!